Bună ziua, doamnelor și domnilor, bun găsit la o nouă ediție Bezei Life. Discutăm la acest moment despre una dintre cele mai deosebite țesături, inul, despre cât de versatil este acest material și cum arată costumele create din el. Va povesti astăzi invitatul meu, domnul Andrei Florescu, fondatorul atelierului de stil. Bună ziua și bine ați revenit la noi! Bună ziua și bine v-am regăsit! Abia am așteptat emisiunea de azi, pentru că da. Noi am programat-o încă de data trecută când ați fost. Dar au fost niște probleme tehnice, să le revenim, nu? Da, probleme de sănătate. Mai precis, am avut eu COVID, deși credeam că sunt intangibilă. N-am avut vreme de 2 ani. Ei, am zis că nu se mai poate întâmpla. Dar uitați că se întâmplă. Dar presupun că nu a fost foarte rău. Nici bine, nici dar bine, nici important rău. Cum e acum. Important că dumneavoastră vă simțiți foarte da, bine. Corect, asta corect, e cel corect. Mai important. Sunt convinsă că și astăzi o să auzim multe povești interesante, așa, o să auzim ceva de basc, cum da. Le îmbrăcați dumneavoastră de fiecare da, dată. Încercăm să le punem așa într-o alt fel de lumină, să spunem, folosind, bineînțeles, niște date istorice, pentru că asta e cel mai important. O să vă spun, de fapt, că inul este cea mai veche țesătură din lume. Puțin oameni știu lucrul ăsta. Datează chiar din secolul 5 înainte de Hristos. A fost cultivată planta de in, pentru că e o plantă. A fost cultivată în Egipt, în Babilon și în India. Așa că, uite, inul are cam 10.000 de ani. Da? Mi se pare că este subestimată această țesătură. De ce e subestimată? Ce da, e... Sau a da. Fost până de curând? A fost. Și vă spun și de ce a fost un pic subestimată și poate și acum nu, mai e, nu e la nivelul care trebuie. Pentru că producția de in reprezintă doar 1% din toată producția de fire mondiale textile. Da? Foarte interesant, da. O să vă spun că femeile egiptene au învățat să mânuiască țesătura aceasta de in și au făcut veșmânte. Și le-au numit darul zeilor. Da? De ce? Păi o să vă spun că, în primul rând, e de două ori, fibra de in e de două ori mai puternică decât firul de bumbac și de trei ori mai puternic decât cea de lână. Deci e foarte rezistent. O să vă mai spun că toate descoperirile lumii care s-au făcut sub pânze de in. Da, de ce da este pentru că multe... s-au folosit în navigație, fiind foarte rezistentă, se rupeau foarte greu în vânt, se rupeau foarte greu în vânt. Și cum spuneam că prima dată au fost făcută în Egipt, e același procedeu de mii de ani, doar că acum e pe care industrială, să spunem. Are o caracteristică foarte importantă, este higroscopic. Higroscopic. Ce înseamnă higroscopic? Înseamnă că în același timp tărăcorește, da? Și în același timp absorbe umezeala. Tocmai de aceea se și poartă foarte mult vara, nu? Da, în climate foarte calde și umede, pentru că are acest da, această proprietate de a absorbi umezeala. Deci inul nu e la adevărata valoare pentru că, de fapt, procesul lui de fabricație, să spunem, de la plantă la țesătură, e destul de complicat. Dar cum se realizează? Că aici mi se pare într-adevăr fascinant. Da, o să vă spun că, de fapt, e fantastic dacă vezi câmpul de in înflorit. Un câmp de in, florile de in au culoare albastră, da? Uneori violet și alteori albe. Și dimineața ele înfloresc. E un câmp așa cu plante de 90-120 de centimetri. Deci sunt destul de înalte. Și la amiază, când începe să fie căldură, ele se strâng înapoi florile. Sau unele se scutură pe pământ. Și pare ca și cum câmpul ar fi nins, știți? Da. Cum se face? Care e procesul mecanizat? Procesul mecanizat e în felul următor. Fiecare plantă are în interiorul ei mai multe fascicule. Aceste fascicule se pun întâi în apă, apoi se usucă, apoi e un proces mecanic prin care se bat cu niște cuțite de lemn, așa se făcea acum în antichitate, să spunem, da? Și devine
această pânză. Da, da, da. După care din nou se spală și se lasă la usat, la uscat și vine pânza aceasta de in, care are culoare naturală, adică tot ce înseamnă culori de bej, pentru că florile sunt bleouri, după care vine procesul de vopsire a inului. Da? Și inul e puțin transparent, pentru că noi avem mulți clienți care ne spun ok, nu vreau să port in pentru că e transparent. Asta e proprietatea lui, să fie transparent, să absoarbă umezeala, să elibereze căldura. Unii spun chiar că această fibră, această țesătură are niște proprietăți foarte benefice asupra corpului uman când îl porți direct pe piele. De altfel, egiptenii făceau chiar și lenjerie, dar din in, exact. Și acele cămăși lungi, nu, prin care se întrezărea puțin pielea. Exact, exact. De câțiva ani totuși începe să capete amploare și acest material. Mă uit și eu și pe Facebook, pe anumite grupuri. Toată lumea caută rochii, cămăși din in. Cămăși. Toată lumea poate începe să înțeleagă proprietatea lui. Și anume că nu transpiri. Gândiți-vă că vara, practic, scazi temperatura corpului câteva grade dacă porți o cămăște de in sau o rochiță. Deci, spre deosebire de bumbac. Și ca să vă răspund la întrebare de ce nu e la nivelul în care trebuie inul, undeva tot așa prin secolul XVIII apare bumbacul și e mai ieftin. Și atunci toată lumea se duce în direcția asta. Tot în secolul XVIII, punctul interesant, să zicem, uitați aici, Irlanda era țara care exporta cel mai mult in. Da. Și încă o chestie de insight, să zic așa, o să vă spun că Napoleon Bonaparte a organizat un concurs prin care, ca și premiu, 1.000.000 de franci la vremea aceea, anul 1800 și, pentru că a vrut să industrializeze, să găsească o modalitate de industrializare a inului, adică să nu mai fie făcut manual, să fie făcut pe scară largă, astfel încât Franța să nu mai depindă de importurile din Egipt și India de in și să fie producători și să fie, la rândul ei, exportatoare. Și la concursul ăsta a fost inventat chiar procesul prin care astăzi datează de atunci, de vreo 1800. Da? S-a mecanizat inul. Din păcate, Franța nu a vrut să folosească, pentru că a venit Revoluția franceză, nu a vrut să folosească invenția făcută de cei care au câștigat premiul, care e se cheamă Gay Lussac și un mecanic, e un chimist, Gay Lussac, cunoscut și la are o teorie asupra gazelor, da? Iar mecanicul a pus în practică toată teoria lui Gay Lussac, care se cheamă F. Girard. Și F. Girard, pentru că nu a avut, adică după descoperirea asta care a fost fantastică, francezii au spus că nu vor să folosească nimic ce aparține lui Bonaparte. Da? Uitați, asta e istoria. Da. Și Girard se vede în imposibilitatea de a practica ce a învățat și ce s-a trăinuit și merge în Rusia. Și pune la punct acolo o bază de producție a inului. Și Rusia devine un jucător important pe piața de in la vremea respectivă. Ca idee. Deci uitați un pic istorie, un pic insider, un pic proprietăți de in. Da. Țesăturile de unde le procurează dumneavoastră? Cele mai... noi acum lucrăm cu Italia și cu Anglia, pentru că și Anglia acum e producător de in destul de mare. O să vă mai spun iarăși un inside din business, să zic așa. Ralph Lauren este producător de in. Da. Interesant. Foarte, și e numărul 4 în lume, ca să înțelegeți. Da, adică firmele cumpără și de la Ralph, ca idee, dar cumpără materie primă. Da, și apoi o revând sub brand propriu, să spunem. Noi cumpărăm in din Anglia și din Italia. Diferențele de in italian cu in englezesc există. Inul italian e mai moale, e mai te simți mai bine în el. Și să înțeleg că această diferență apare în mod voit, nu? Da, din procesul de mecanizare, adică din procesul de fabricație. Și în Anglia inul e puțin mai dur, are ținută, să spunem, da? Cade mai bine. Și ce preferați? Ce vă place mai mult? Mie personal tot cu Italia sunt. Deși am și să știți că eu am un costum de in englezesc,
Dar e pentru că poate sunt obișnuit cu cel italienesc, mă simt un pic mai bine în cel italian și nu prea îl folosesc pe cel englezesc. Dar e o țestără foarte bună pentru cine preferă un look așa mai, nu atât de șifonat, să spunem, și mai ferm, atunci da, recomandăm țesătură de in englezească. Sacoul dumneavoastră și cămașa sunt din in, da? Sacoul meu și cămașa, da, uitați, eu port astăzi mă tot uit la sacoul dumneavoastră și tot caut cutele, dar nu le găsesc, pentru că știu că multă lume se ferește de in, tocmai pentru că se șifonează foarte tare și rapid. Corect. Dar, uitându-mă, repet, la sacoul dumneavoastră, nu îl văd șifonat și nici cămașa. Să zicem că așa puțin este, dar e controlabilă. Adică e, să știți că acum procesul de mecanizare face ca inul să nu mai fie atât de șifonabil. Da? Uh-huh. Adică e destul de ferm, în schimb păstrează proprietățile acelea de a respira, da? Și de a reține și de a absorbi umezeala. Eu port astăzi un sacou care e făcut în anul 2018. Okay. Suntem în 2022, arată impecabil. Ca și brand folosit, lucrăm foarte mult cu cei de la Loro Piana. E un brand de Loro Piana, colecția se cheamă Summertime. Uh-huh. Da, pentru că suntem vară și mi-am permis să mă îmbrac așa fără cravată astăzi pentru că e și vineri. Și atunci să vadă lumea că de fapt putem să folosim. Știți cum e, calitatea rămâne după ce prețul a fost uitat. Corect, corect. Nu mai reținem cât am dat pe sacou, poate, sau pe cămașă, și cămașa e cam tot așa, 2019, probabil. Dar rămâne calitatea. Uh-huh. Da? Sigur, cei de la Loro Piana fac niște lucruri în plus față de, să spunem, un in englezesc. Cei de la Loro Piana rafinează, îi referează inul și îi aduc și puțină lână în compoziție și puțină mătase și atunci păstrează fermitatea țesăturii. Deci acesta ar fi secretul. Da, melanjurile. Melanjurile sunt foarte importante. Spuneam eu lână, mătase, in. Asta e compoziția pe care o port eu astăzi. Ok, dacă vrei 100% in, este clar că se șifonează puțin, se șifonează puțin unde se flexează, să spunem. Încheieturi, da? Niciodată pe față, pentru că noi acolo punem inserții și atunci le ținem ferm, adică fața sacoului arată tot timpul impecabil. Da. Dar undeva unde, să spunem, un pic de cută pe spate, te așezi pe scaunul la mașină, pe scaunul la birou, deși recomandarea e să scoți sacoul. Sigur, viața de astăzi ne duce în ideea că nu, suntem în alertă și nu știu ce și nu mai avem timp să scoatem sacoul, uităm. Da, bine ar fi să-l scoată. In într-o zi de vineri, la birou, în mașină, poate fi și elegant inul? După cum vedeți. Eu zic că poate fi elegant. Deci ar merge foarte bine și la o petrecere în aer liber. Foarte bine, foarte bine. Uitați, noi anul acesta chiar am făcut o miniserie de in cu țesătură Summertime, cu țesătură de la Loro Piana. Avem un preț, bine, sau cam epuizat mărimile, dar am avut un preț foarte bun, adică 2190 de lei la un costum Loro Piana, vă dați seama, adică e foarte bine. Am reușit să avem un parteneriat bun cu cei de la Loro Piana. O să vă spun că Loro Piana începe povestea așa în 1924. În 2003 vinde 80% din acțiuni, din păcate, la... Adică spun ok, vrem să ne dezvoltăm, 2 miliarde de dolari a fost tranzacția, e publică, și a vândut grupului LVMH, da? Adică Louis Vuitton, Hennessy Mortis. Okay. Dar păstrează puțin în familie și inventează aceste melanjuri extraordinare, în care te simți fantastic, pur și simplu nu simți sacoul pe tine. Foarte fain. Poți să stai în soare că nu se întâmplă nimic. Și spuneam eu că am făcut astfel de costume și le-am oferit și oamenii se îmbracă și spun, da, tot și e in, da, dar nu se șifonează. Corect, nu se șifonează pentru că e un melanj. Dar în prima fază sunt reticienți, prospect. Da, pentru că văd aspectul de in, știți, e acest aspect ușor neregulat, pentru că nu e foarte plain, adică avem
fiind o țesătură naturală, avem niște fibre, da? Și fibrele acestea se văd cu ochiul liber, adică inițial sunt reticenți, apoi pun pe ei, pun pantalonul. Să înțeleg că inul fantastic nu este despre perfecțiune, nu? Ci mai degrabă despre... cum te simți. Dar să știți că, de fapt, uitați că vorbeam puțin înainte despre cum te simți. Contează foarte mult, din punctul meu de vedere, mai multe aspecte ale vieții, nu doar în a te îmbrăca. Cum te simți și cum îi faci pe celălalt să se simtă. În sensul că mulți vor uita. Uitați, cum uităm și noi. Uităm ce preț am plătit, dar știm cum ne simțim. Ne aducem aminte cum ne-am simțit într-o cămașă de in, într-un pantalon de in, într-un sacou de in. Și dacă la petrecerea noastră ne simțim foarte bine, să știți că îi facem și pe ceilalți să se simtă foarte bine. Da? Și să putem să fim un anfitrion adevărat. Deci, impecabilul contează, să spunem. Din păcate, la noi, poate în țară, se pune mult prea mult accent pe totul să fie perfect. Noi suntem perfect de imperfecți. Așa și sunt și țesăturile naturale, da? În care mai fac o cută, dar e o cută care nu deranjează, e o cută plăcută, da? Dacă tu te simți foarte bine cu ce ești îmbrăcat, vei transmite încredere celuilalt. Și lucrul acesta se vede și poți obține lucruri frumoase și să ai o petrecere frumoasă, să ai o viață frumoasă, da? Și să încerci să te simți foarte bine în pătrățica ta, fără să ai, să spunem, nu știu, vine cineva și spune, bă, nu purta in pentru că nu știu ce și nu știu ce. Dacă te simți bine, transmis bine și atunci îi faci pe ceilalți să se simtă bine. Și oamenii nici nu vor ști. De ce? De ce s-au simțit bine? Nu știm. De ce ne-am simțit bine? La ce tipuri de petrecere se potrivește un costum din? Clar, e clar o petrecere care se întâmplă, să spunem, ziua. Se întâmplă poate în preajma unui lac, se întâmplă la mare. La mare acolo e musai deja să fie in, pentru că respiră pielea, pentru că aveți țesături. Bine, acum se și văpsește inul și atunci de asta eu am culoarea aceasta care se numește vinacea. Așa o numesc italian, adică e o culoare de vin roșu, să spunem, da? Ca un vin. Italienii spun despre culori, fac comparație cu ceva tot timpul, adică cu vinul, da? Cu rosovino, de exemplu, da? Adică vin roșu, dacă e o culoare mai aprinsă. Da? Și acum culoarea se numește, pe cea care o port eu, vinacea. Anul acesta e puțin... O idee, o nuanță mai închisă. Pentru că l-europeană scoate de fapt același culori cam în fiecare an. Adaugă niște mici tonuri ca să se facă diferența pe ani, să spunem. Dar păstrează tradiția? Linia e la fel, compoziția e la fel, foarte puțin niște tonuri, poate un gri, poate... Da, puțin diferit, dar în rest totul e cursiv. Astfel că dacă te îmbraci cu un sacou pe care l-ai de 5 ani de zile... Încă ești în foarte standard, nu? E actual. Ești foarte actual, da. Uh-huh. Doar cel care e antrenat să vadă culorile, să știe colecțiile, poate să se stizeze o mică diferență, da. Și cred că mai are și această caracteristică inul, de a rezista în timp, nu? Da. Inul e foarte rezistent. Păi spuneam eu că e de două ori mai rezistent decât bumbacul și de trei ori decât lână. Deci asta înseamnă că e o fibră care nu se rupe. Da? Ea se șifonează, se spală, se pune la loc, arată impecabil tot timpul. De aceea ne permitem să folosim mai mult timp inul. Lâna, să zicem, da, nu e atât de rezistentă, poate să mai cedeze, să zicem așa. Da. Dar inul nu. Inul nu cedează, n-are cum. E foarte rezistent. Dacă spunem că, gândiți-vă că tot ce înseamnă frânghii la corăbii și pânze se fac din in, ori înseamnă ceva asta, nu? Poate purta oricine un costum din in și mă gândesc acum la categorii de vârstă, la siluetă. Da, e o întrebare foarte bună. Eu am văzut de-a lungul timpului oameni îmbrăcați care au venit și au spus nu, suntem fixați, vreau neapărat cămașă de in, costum de in și nu știu ce. Și nu le stătea foarte bine. De ce? Pentru că inul în general se face, dacă e 100% in, da? Trebuie o lejeritate. Deci puțin, pentru că fiind o fibră mai dură, da, nu ai elasticitatea, să spunem, unei fibre de bumbac sau unei fibre de lână. Și atunci el trebuie
practic făcut cam cu un centimetru mai lărguț. Înțeleg. Dacă suntem un pic persoane mai rubensiene puțin și adăugăm volum, nu prea ne stă bine. Am înțeles. Deci persoanele ceva mai plinuțe ar trebui să... Da, sau adică contează foarte mult formele. Da, da. Știți? Da, adică da. Cum facem forme? De exemplu, dacă la doamne, da, de exemplu, o doamnă care are puține forme, poate să aibă umerii mai înguși la rochiță și apoi o rochiță, da, în formă de... A, să zicem, da? Pentru că fiind lărguță, dar micuță pe umeri, atunci totul pare mai mic, da? Și ascunde formele. Câte costume de in ați realizat în această vară pentru diverse ceremonii? Astăzi, da, sunt destul de multe costume de in, spre surprinderea noastră și spre bucuria noastră, dar în general melanjuri, adică nu am realizat 100%, probabil să fie în jur de 20-30 cu siguranță, plus miniseria noastră care au fost încă 20 de costume acolo, deci pe ansamblu destul de bine. Asta și pentru că noi am propus, poate, l'Oropiana și când pui un sacou l'Oropiana pe tine și vezi feeling-ul, ți-e foarte greu să-l mai dai jos. Ce fai? Da, pentru că și apoi compari, știți că noi avem și lână, dar de obicei lână, mult mai mult lână, clar, și pui un costum de lână și simți mai greu. Simți mai greu și... E cald afară și apoi te gândești puțin. Puteți să mai îmi dați puțin sacul acela? Serios? Așa pățiți? Se întâmplă, da. Da, și apoi noi explicăm. Uitați, de ce vă simțiți mai bine în asta? De ce în asta? Da. Ieșiți puțin în soare, vedeți cum vă simțiți. Și atunci toate lucrurile astea fac ca oamenii să se educe puțin în direcția asta. Chiar dacă plătesc o sumă de bani pe care după 4-5 ani o vor uita. Sau poate o uită chiar peste câteva luni, de obicei, exact. Da? Dar după tot te îmbraci și zic, bun, mă simt foarte bine așa, mă simt foarte bine așa. Eu vă spun că, de exemplu, eu vara mă îmbrac doar cu cămăși de in, adică nu am cămăși de bumbac, pentru că bumbacul e mai greu, da, și reține umezeala, spre deosebire, adică reține transpirația puțin, da, adică pe când inul se ventilează și atunci... Te simți mult, mult, mult mai bine într-o cămașă de in. Uitați ce vă întreabă cineva pe pagina de Facebook. Cât costă un astfel de sacou din in? Deci nu un costum întreg. 1500 probabil. De lei începe prețul. 1500 de lei în costum. Un sacou din in. Adică aproape... Adică e foarte bine. Dar ajungem la discuția aceasta. Inevitabilă. Dar există inuri și inuri. Adică noi folosim niște inuri, să spunem, superioare. De asta poate că noi avem prețul puțin mai mare. Da. Dar un sacou din in, cred că la maxim o duti, cred că e undeva la vreo 1000 de lei. Mă gândesc, 1200 poate. Da. Noi vorbim de un sacou făcut la comandă aici. Deci mai poți plusa puțin? Dacă mai pui undeva la între 300-400 de lei, să spunem, poți să-ți faci un sacou pe mărimea ta și să fie din in și să te simți fantastic. Pentru că noi ți-l facem fără căptușeală în spate, astfel încât să beneficiezi. Chiar vreau să întreb și acest lucru. Da. Căptușeală la in sau nu? Nu folosim căptușeală la in. Ok. Pentru că nu... Îi îngrădim din proprietăți. Punem căptușa, le îngrădim din proprietăți. Eu înțeleg că lumea vrea totuși căptușit, știu discuția, vă dați seama, activăm de câțiva ani în domeniul ăsta și înțelegem, dar noi încercăm să-i convingem pe oameni să-l facă semi-căptușit. Și adică măcar cu căptușala doar pe față. Exact, mai povesteați și despre alte materiale, că nu este absolut obligatorie căptușala aceasta. Căptușala nu e obligatorie. Dar totuși omul, de ce vine fixat? Că trebuie, pentru că așa era de din totdeauna. Da, da, nu e obișnuit. Nu e obișnuit să vadă sacori doar cu țesătura în spate. Li se pare că se văd. E neterminat cumva, nu? Da. Și atunci, de fapt, nu se vede, că tu când ești îmbrăcat. Corect. Eu la mine cam toate sacourile mele sunt semi-căptușite, inclusiv cele de iarnă. Pentru că port plovăraș și atunci nu văd de ce să-mi fac cu căptușeală. Și mă întorc, dumneavoastră vă dați seama că al meu este semi-căptușit? Nu. O scot de pe mine și îl arătați. Nu este căptușeală. Deci puteți să aveți și dumneavoastră că beneficiază toate proprietățile țesăturii respective. Cu atât mai tare in. Bun. Altcineva spune, de ce să-mi fac un costum la comandă din in când se găsește acum și în Zara ori
mai dai el exemplu aici și de alte magazine. Pentru că cel din Zara, de exemplu, sau cel din alte magazine, folosesc un in reciclat. Ce da? Înseamnă asta? Asta înseamnă că haine care nu, care nu au fost vândute, nici ceva rău, doar că okay. Nu e, nu ai materia nu e primă, practic, nu? Da. Uh-huh. Nu e un in pur acolo. Uh-huh. Da. E un in, dar e un in reciclat. Până la urmă. Adică noi nu vorbim... Aha. Și dacă nu găsești perfecțiunea aceea nici la inul pur pe care îl aveți dumneavoastră, păi da, unul de la Zara e mult mai șifonabil. Exact, exact. Da, e mult mai șifonabil. Plus că noi avem, spuneam eu, aceste melanjuri de lână și de mătase în ele, uh-huh. care mențin țesătura fermă. Uh-huh. Adică nu trebuie să cumperi de la noi nimic. Chiar nu trebuie. E bine că cumperi și de la Zara. E o chestie, e o pas în plus. Ok. Arată foarte bine, da? Te obișnuiești cu țesătura, te obișnuiești cu feeling-ul. Și apoi dacă o să vrei și ajungi la momentul în care îți permiți să faci încă un pas, da? Atunci, peste câțiva ani, poate ți-l faci pe măsura ta și poate alegi o țesătură diferită de cealaltă, că vei alege o țesătură diferită și atunci vei putea face comparația. Cum mă simt acolo și cum mă simt dincolo. Știți de ce mă gândeam bine acolo? Acum, în timp ce vorbeați, cu siguranță mergeți și dumneavoastră la anunți, la petreceri. Sigur. Pe câți dintre mirii la care ați fost la nuntă i-ați îmbrăcat? Pentru că mă gândesc că este un stres în plus pentru aceștia, știind că veniți dumneavoastră, care veți fi la 4 ace și există riscul să fiți mai bine îmbrăcat decât ei. Nu, niciodată. Adică nu să mă îmbrac niciodată overdressed, că nu vreau să pun în umbră pe nimeni. Să știți că eu mă duc în funcție de evenimentul unde sunt invitat, îmbrăcat adecvat. Uh-huh. Dacă sunt invitat la piscină, mă îmbrac cum mă vedeți astăzi, să spunem. Okay. Da? Poate îmi pun cravată, pentru că e o formă de respect. Îmi pun șosete, să știți. Aha, ați punctat. Ne întoarcem și la treaba asta. Da. Așa. Apoi dacă sunt invitat, să zicem, la o sală mai elegantă, mai fastoasă, îmi pun smoking. Uh-huh. Și, da, adică nu merg niciodată cu jeans. Nu merg. Mă îmbrac, spun eu, adecvat. Uh-huh. Da? Mă îmbrac dacă e nunta la în aer liber, să zicem, nu știu, la un cort. Da? La un cort prefer să mă îmbrac cu dungi, da? Într-un costum cu dungi. De ce? De ce dungi? Probabil pentru a nu fi atât de formal. Am înțeles. Da? Pentru că un costum cu dungi e mai puțin formal. Uh-huh. Dacă se întâmplă și ziua, atunci un costum deschis cu dungi. Am înțeles. De ce este important să puneți șosete la pantofi? Pentru că... Am văzut acum un tip de pantof, gen mocasin, care se poartă foarte mult și de cele mai multe ori văd că sunt purtați fără șosete. Da, eu sunt de acord. Nu e tot timpul estetic. Da, asta e, nu e tot timpul estetic. Adică în momentul în care eu aș ieși astăzi, să spunem, și merg să beau o cafea, să mănânc un croissant, da? Atunci, la o cafenea, atunci pot să merg fără șosetă, pentru că nu intru într-un contact, nu am o întâlnire anume, da? Da. Pur și simplu sunt, sau dacă sunt la mare, pot să nu-mi pun șosetă la o mocasin, arată drăguț. Dar dacă am o întâlnire de business, dacă am o întâlnire, uitați cum sunt la dumneavoastră astăzi, sau merg la un eveniment, sfatul meu este să punem șosețica. Mm-hmm. Da? Pentru că e mai elegant. Și acum de care? Că e vară, e cald, s-ar putea să se vadă urât. Da, de obicei, adică în principiu nuanța pantalonului, cât de apropiat acolo. Că nici eu nu găsesc perfecte, dar nuanța pantalonului e ok. Adică dacă ești un tip mai înalt, să spunem, poți să folosești și nuanța pantofului. Da, pentru că scurtarea aceea de picioare nu te dezavantajează, da? Adică dacă noi punem practic șoseta ca și pantoful, ca în culoarea pantofului, atunci creăm ca și cum vizual că pantoful e mai înalt. Dar dacă noi suntem înalți, putem. Dacă suntem mai scunzi, direct, adică așa, nu știu, să spunem, logica e să folosim în culoarea pantalonului, ca să înălțăm puțin piciorul, știți? Înțeleg. Deci sfaturi de luat în calcul. Sfatul meu e, chiar dacă suntem la piscină, chiar dacă suntem, să punem o șosețică, dacă punem pantalon bej, să punem o șosetă bej. Punem un pantalon gri, o șosetă gri. Uh-huh. Da? Uh-huh. Cum accesorizăm?
Costumul de in. Sunt cravate din in. Dar noi avem și cravate din in. Sigur că, bineînțeles că ele nu se șifonează deloc, pentru că e o bucățică foarte mică și nu aveți presiune pe ea niciodată și atunci arată foarte bine. Adică trebuie să arătăm congruent. Adică, să spunem, e un costum din in, ideal ar fi compoziția cravatei și a cămășii să fie în compoziția corect. Costumului, da? Pentru că la fel, și o cravată din nu e o cravată perfectă, da? Are mici, să spunem, inserții în ea și atunci arată foarte bine, că tot lucrul tău e unul congruent, da? Putem să folosim, de exemplu, un mocasin de piele întoarsă, la fel, arată foarte bine, da? Sau din piele normală, nu greșim aici. Cam o batistă, dacă punem batistă, ideal ar fi să fie tot in. Sau dacă avem compoziție, de exemplu, cum e la noi, la Loro Piana, avem mătase, putem să folosim o batistă de mătase, da? Putem să folosim cravata de mătase, da? O cravată de mătase care are mici inserții pe ea, se numește mătase, asta se numește mătase șantung, de exemplu. Dar în care ea pare de in, dar e de fapt de mătase. A, ce fain. Foarte interesant, foarte interesant. Sigur, avem și mătase. Lucrăm cu cei de la Urban Ties. Urban Ties face cravate făcute manual și în funcție de ce colecție scoatem noi, vorbim cu cei de la Urban și ne fac colecția de cravate. În așa fel încât cineva care vine la noi și alege costumul acesta de in, nu are cum să greșească, că noi facem un total lucru. Corect, corect. Ce fain. Ce costă o astfel de cravată? În jur de 200 de lei. Deci nu e suntem decenți. E mai mult să completăm lucrul, nu neapărat să facem nu știu ce profit. Bine, cu Dan ne știm de foarte mulți ani, am început colaborarea cu 6 ani, cred că 5 ani, 6 ani. Ne-am întâlnit la un târg la Florența, la Piti Uomo. Și eu căutam cravate și el căuta furnizori de mătase. Și ne-am întâlnit acolo și am schimbat, ne-am întâlnit la un stand de cravate chiar. Mi-au plăcut foarte mult cravatele de acolo, care erau mult mai scumpe decât sunt la Dan. Adică o cravată de genul ăla trebuia să o vindem pe la 120-150 de euro, ceea ce era foarte scump. Gândiți-vă că noi vindem sacouri la nivelul ăsta de bani. Corect, corect. Și din una am vorbit cu el, ne-am împrietenit, am ieșit seara, așa, el e din București. Și așa a dezvoltat un business drăguț și uite, am rămas prieten de atunci și el ne face colecțiile de cravate. Foarte fain, super. Deci dacă intri la atelierul de stil, vei pleca de acolo îmbrăcat complet. Exact, noi încercăm să-ți dăm un total look. Adică să nu te trimitem, nu știu, în altă parte să iei pantofi. Sau e posibil să nu-ți placă pantoful nostru sau să nu se potrivească cu ținuta ta și atunci poți să ne dai mesaj, să ne spui, uite, am găsit pantofii ăștia, oricum noi îți facem, adică îți spunem cam ce culoare, cam în ce culoare să te duci. Cam ce te-ar avantaja. Nu trebuie neapărat să avem noi, poate nu avem. Și atunci îți facem o consiliere și către alte magazine, pentru că așa e normal. Tu când ai ieșit de la noi, de pe oșe cu costumul, cum îmi place mie să spun, pleci cu o parte din sufletul nostru. Și mai mult de atât pleci cu imaginea noastră și ajungi într-o comunitate, în comunitatea ta. Și comunitatea ta, trebuie, dacă te întreabă cine te-a îmbrăcat, noi vrem să culegem lauri. Absolut, absolut. E vorba despre imaginea afacerii dumneavoastră. Sigur că da. Da, și pur și simplu avem o afacere onestă. Adică vorbeam cu un prieten de-al meu italian, îmi spunea acum câțiva ani, dacă ești onest în ceea ce faci, vei avea succes. Ce fain. Și e adevărat, adică chiar îți spunem, vezi că aici, uite, nu se fac. Cum sunt unor domni care chiar le spunem, nu te avantajează. Nu e pentru tine. Și e cinstit să se întâmple astfel. E așa, pentru că ulterior nu te vei simți bine în costumul acela. Chiar a venit un domn acum o lună, cred, de la Târgu Mureș. Și ne-a zis, mi-am făcut costume peste tot. M-am uitat la emisiunea în care ai apărut și mi-a plăcut foarte tare și uite, am venit ca să vă dați seama. Ce fain! Da, foarte fain. Am venit să fac un costum și am zis, ok,
Problema era de fapt că ele își făceau un made to measure. Adică ce înseamnă asta? Înseamnă că noi avem un size set, adică niște sacouri cu care măsurăm clienții și facem niște alterații în aceste sacouri. Și cu alterațiile făcute le croim și apoi le coasem și le probăm. Problema e că domnul avea un corp care nu se încadra într-un standard. Ați înțeles? Și atunci trebuia făcut de fapt de la zero. Adică ce înseamnă de la zero? Că și MTM e tot de la zero, dar avem un reper, avem un șablon cu care măsurăm, dar avem un reper, să spunem. Aici nu mai era vorba de reper, e matematică pur și simplu. Toate măsurătorile se iau cum se făcea înainte costumul, se face șablon special pentru dumnealui și acest tip de serviciu se cheamă bespoke, așa mai nou, adică în care se fac șabloane speciale pentru oameni care nu se încadrează într-un standard, să spun. Șabloane care probabil se arhivează, nu? Și de fiecare dată când revine acel client, da, știți așa exact facem. Cu ce... Sigur. Iar dacă au fost... Că se întâmplă, de exemplu, la noi se mai întâmplă, unii domni de obicei slăbesc. Foarte puțin dintre domnii pun kilograme în plus, probabil că stresul evenimentului își pune cuvântul și atunci e problema asta. Da, sigur avem soluție. Mi-ar plăcea să nu se întâmple foarte des, pentru că targetul nostru, spuneam și înainte, vă spuneam că e câte un costum pe zi, adică 365 de costume pe an, sumizura. Și atunci, dacă nu funcționează perfect, avem niște mici întârzieri. Dar până la urmă, oamenii trebuie să plece fericiți de la noi și să plece foarte bine. Știu că sunt mai multe tipuri de sacouri. Reverele pot fi diferite, da. Cu un singur nasture, cu double doi, breast, cu trei, cu... Exact. Trei nasturi călcate la voi, in, da. Care este modelul cel mai potrivit? Sau din se punctul, poate orice? Se poate orice, dar ca să ai, să beneficiezi de proprietățile lui, din punctul meu de vedere trebuie să-l faci în single breasted, adică doi nasturi, trei nasturi, cum vrei. Ah, ok. Dar o singură linie, practic, nu? Da, o singură linie, da. Pentru că double-ul îți aduce plus de căldură. Da? Dacă pui double breast, știți, adică noi avem diferență 10 cm, 10-12 cm în momentul în care facem parte peste parte, atât cu atât crește acea bucățică, să zicem, ca să te închei double. Și atunci... Nu face nimic altceva decât să mai suprapui material și fiind foarte cald, să fie cald. Da, înțeleg. E logic ce spun. Și atunci, un single breast semi-căptușit e fantastic. Da? Acum, și umerii sunt diferiți. Adică sunt umeri englezești, sunt umeri italiene și sunt umeri clasici, să numim așa. Adică rounduri, așa îi numim noi. Dar e un număr clasic la orice sacou. Eu port tot timpul napoletan, adică acel umăr care se numește spalacamice, adică e ca o cămașă, se aplică ca o cămașă și nu are nicio întăritură pe umăr. Da? Și de ce facem asta? Adică asta este și recomandarea noastră la ei. Pentru că în momentul acela beneficiezi iarăși de, adică mai scoatem încă o mică inserție și iarăși beneficiem de proprietatea inului. Cam tot timpul modul de construcție trebuie făcut în așa fel încât să respectăm țesătura. Da? Ce țesătură e? Acolo. Bine. Trebuie să o facem așa. Știți? Cam și asta. Arată foarte elegant și așa. Arată foarte elegant. Sigur, sunt unor domni, de exemplu, dacă ai umeri drepți și faci un astfel de sacou, nu o să stea foarte bine. Okay. Și în cazuri particulare, nu recomandăm astfel de umeri. Adică noi ne uităm pe umeri, să spunem, pentru că noi construim tot timpul sacurile începând de pe umeri. Adică acolo e fundația noastră, dacă a luat o casă. Dacă noi facem o fundație solidă și frumoasă, putem să înălțăm casa cât de sus. Așa sunt umerii la noi. Dacă la noi umerii sunt perfecți, aici putem să facem mai mic, mai mare, nu mai contează. Corect, da? Dar umerii, pe umeri se așează sacoul.
Știu că doamnele sunt foarte hotărâte în general când trebuie să-și aleagă o rochie pentru o ocazie specială. Sincer, cred că mai hotărât decât bărbații. Asta vreau să vă întreb. Bărbații care vin la atelierul dumneavoastră, nu știu, vin direct cu o poză să vă arate că aș vrea să fie așa, au o imagine creionată în minte, ori mai degrabă sunt, cum ziceți, parcă aș vrea așa, dar nu știu sigur. Da, e de-a lungul timpului ne-am confruntat cu problema asta. Nu știu ce vreau. Și anul acesta am făcut două cataloge cu fotografii, cu țesături alături. Le-am grupat în așa fel încât să spunem unde ai nunta, la, nu știu, într-o sală de evenimente, la mare sau la piscină sau nu știu ce. Și făcând catalogul ăsta cu fotografii, adică oamenii văd atât modelele, să zicem, da, că e un model masculin îmbrăcat sau un manechin din lemn, și pe partea stângă cu tipurile de țesături. Nu am putut să le punem pe toate, că sunt foarte multe, dar le-am creat o idee, adică deschidem un catalog și ne uităm. Pentru că, sincer, am avut problema asta ani de zile în care oamenii ne întrebau dacă avem cataloge. Uite că anul trecut am început, anul ăsta am continuat. Și l-ați adus și la noi, l-ați prezentat. Da, le-am adus și la dumneavoastră. Și cred că și ce, de fapt, bine. Acum avem o altă imagine, dar la un moment dat rulau niște fotografii cu diverse variante de costum. Probabil fac parte din catalogul. Da, fac parte din colecție, clar. V-am spus, în plus am băgat și inuri în catalogul acesta. Da, avem și 100% linuri și 100% și melanjuri, adică cum port eu astăzi, un melanj, dar avem și 100% linuri, care sunt diferite culori, bej, bleu, iarăși un costum de in, bleu, arată foarte frumos. Adică poți să te îmbraci, arată foarte bine. Dar eu sunt poate un pic mai în direcția de melanjuri. Înțeleg. Da? Și pentru că poate... E mult mai practic până la urmă. Da, adică pentru că nu se șifonează, e foarte rezistent. Arată bine atât pantalonul cât și sacoul, adică nu face scute nici pe pantalon, nici pe sacou. Da. Și da, puteți să puneți cămașă de in, cămașă de in, chiar dacă se șifonează puțin, tot aspectul arată curat. Și deci eu sunt un pic mai mult către melanjuri. Ce culoare nu se potrivește deloc la in? Da, nu cred că există. Nu? Nu, deci vreau să vă spun că sunt... Se vopsesc toate culorile. Inul se vopsește în toate culorile. E tot un proces automatizat astăzi, da? Și se folosesc culori naturale. În principiu și galben. Eu cred că nu există culoare nepotrivită sau culoare care nu e bună. Există culoare care ți se potrivește sau ți se potrivește mai puțin. Aha. Da? Adică cred că despre asta este vorba, despre cum îți stă ție culoarea respectivă. Că degeaba ne uităm pe fotografie, poate, și spunem, ok, vreau să arăt așa, uite, vreau galben. De exemplu, mie nu-mi stă bine cu galben. Pur și simplu. Da? Mai degrabă, cu culori puțin mai tari. Dar un bărbat nu o să greșească niciodată dacă se îmbracă cu bleu marin. Da? Adică cu bleu marin e... Și sunt diferite nuanțe de bleu marin. Adică un albastru, un azuro, cum numesc... italien, acel albastru al mării, să spunem, da? Da. Un turcoaz chiar. Care a fost de-a lungul timpului clientul cel mai provocator pentru dumneavoastră? Nu știu, ca tipologie, ca fizic? Să știți că, da, ca fizic poate, dar să știți că mulți clienți ne scot din zona de confort. Pentru că tot timpul vrem să îi oferim cel mai bun lucru. Și asta ne scoate din cotidian, da? Chiar dacă e catalogul acela și noi îl punem la dispoziție și spunem ok, uitați-vă și domnii aleg să spunem ceva, dacă vedem că au ales greșit, încercăm să-i ducem în direcția bună din punctul nostru de vedere. Da. Și v-am spus, în momentul în care s-a îmbrăcat și se prezintă la eveniment, toată lumea să spună wow. Asta e scopul. Înțeleg. Deci provocarea noastră principală e să-l facem pe client să se simtă bine. Da? Să uite de bani, să dea deoparte banii și să-i rămână
în minte cum s-a simțit. Și cum s-a simțit în ziua evenimentului, cum s-a simțit la noi. Și cred că primi și feedback după ce are loc un astfel de eveniment, nu? Noi cerem tot timpul. Da, ultimul client al nostru a făcut chiar evenimentul în Grecia. Frumos. Foarte frumos, foarte frumos. A făcut un double breast, pantalon de in, mașină de in. Foarte fain, foarte fain cu un sacoaș cu dungulițe, așa, double breast. Bine, nunta fiind seara, a putut să-l poartă, adică... Acum fain. Nu toți clienții, nu toți bărbații vor costum din in. Pentru vară, ce variante mai sunt? Păi avem o lână care e foarte subțire, 230 de grame. De obicei lucrăm cu cei de la Vitale Barberis Canonico, în direcția asta. Cu cei de la Marsotto, cu cei de la Marlan. Avem niște cataloge pe care noi le-am numit Summertime, nu pentru că le-am numit noi, ci pentru că și clientul, și furnizorul nostru le numește la fel. Și sunt diferite pattern-uri, adică de la simplu la dungi, la carouri și pentru mire, de fapt, recomandarea ar fi lână mohair 245 de grame, adică un gramaj foarte, foarte bun, foarte mic, respiră costumul, respiră sacou, respiră pantalonul, te simți foarte bine în el, nu e greu, adică nu e un sacou greu care să te apese și să te simți... Să aducă disconfort, mai ales într-o zi călduroasă. Să te simți confortabil. Deci e important și cum te simți în costum, spuneam eu, pentru că în momentul în care te simți foarte bine, transmiți asta și oamenii din jurul tău, pe oamenii din jurul tău îi mă lipsești. Și e vorba despre a trăi frumos. Exact. Și despre a transmite e vorba și când veniți dumneavoastră la noi la emisiune. Pentru că, așa cum spuneam și la început, tot timpul le îmbrăcați ca o poveste. Și până la urmă și atrage acest lucru și fascinează că e frumos. Că îți dai seama că nu e vorba doar de o haină. Să știți că e mai mult de atât. De fapt, oamenii când vin la noi nu cumpără costume. O să vă spun asta și poate e surprinzător. Vor să aibă o soluție la problema lor. Da? Adică și noi toți când facem cumpărături, noi vrem o soluție. Da? Și atunci căutăm soluția. Și cine povestește soluția asta cel mai frumos, e cel care atrage cel mai tare. Corect. Vă mulțumesc mult pentru prezența la emisiune azi. Am ajuns la finalul emisiunii. A trecut foarte repede. Ca de obicei, repede. Așteptăm să reveniți în studioul nostru cu să vorbim și despre toamnă, că mai continuă nunțile până deja aproape în de iarnă. Avem niște proiecte foarte frumoase. O să fim la Micam anul ăsta, 18-22 septembrie. Venim cu lucruri faine de acolo. Deja colecția de iarnă e în mișcare. Super. Prima săptămână din septembrie ajunge, primele două săptămâni, să zicem, poate prima săptămână e gata totul. Poate în următoare spune ce 15 septembrie, deja manechine îmbrăcate de iarnă și putem să povestim despre ce o să fie. Perfect. Atunci. Așa facem. Vă mulțumesc încă o dată. Vă mulțumim și eu. Domnul Andrei Florescu, fondatorul atelierului de stil, a fost alături de noi azi. Nu uitați să dați un like și un share emisiunii noastre și să rămâneți în continuare alături de echipa noastră, pentru că ne revedem începând cu ora 13, când voi sta de vorbă cu Natalia Țurcanu. Este specialist în turism în Republica Moldova. Vorbește despre paleta, despre oferta lor turistică și despre faptul că începe să se dezvolte din ce în ce mai mult această latură. Ne revedem data.